Dacă am recunoaște și înțelege în sfârșit sursa negativității din viața noastră și dacă am ști, deci, sursa, am putea oare implementa anumite acțiuni pentru a diminua negativitatea sau chiar a o elimina, ca astfel să putem trăi o viață mai bună la potențialul nostru maxim? Bine ați revenit pe Lias Energy pentru a face din nou împreună minuni în a 7-a parte a provocării Magia recunoștinței. Astăzi vorbim de calea magică de a combate negativitatea. Cu toți avem de a face la un moment dat în viață cu situații, persoane sau momente negative, iar toate acestea apar doar dintr-o lipsă acută sau poate de prea mult timp a recunoștinței. Majoritatea oamenilor recunosc și sunt conștienți de preexistența anumitor situații negative care au perseverat în timp doar atunci când apare deja o problemă gravă care este de fapt doar vârful icebergului. Deci, întreabă-te sincer acum, fac ceva conștient și consecvent pentru a evita sau preîntâmpina măcar negativitatea totuși într-un mod pozitiv? Sunt recunoscător și apreciez mereu lucrurile bune și pozitive din viața mea sau le pierd din vedere mult prea des până mă trezește o problemă gravă și când deja poate e prea târziu? Iar acum te întreb eu, nu este oare mai ușor să prevenim ceva negativ decât să ne consumăm apoi energia și timpul vindecând? Asta dacă mai este posibil. Atunci când suntem mereu într-o stare de recunoștință, partea cea mai frumoasă este că, deși poate vor apărea momente, situații și persoane negative, noi suntem capabili să vedem totuși în tot partea bună. Iar atunci, această atitudine de gratitudine ne aduce mai repede o rezolvare și ne face oarecum să vedem mai limpede o soluție. Deci, atunci când vei trăi o asemenea situație negativă, gândurile negre te vor încerca sau poate că treci acum printr-un fel de anotimp al provocărilor, pune totul pe foaie, apoi fă un efort conștient și scrie 5 lucruri care sunt totuși pozitive în conjunctura dată pentru care ești recunoscător. Pot fi lucruri cât de mici și simple, iar la început poate îți vor părea chiar nesemnificative. Scrie-le totuși, conștientizează-le și apoi, după fiecare, spune din suflet mulțumesc. Vei vedea cum întreaga ta stare se va ameliora și instantaneu te vei simți mai bine doar devenind conștient de aceste potențiale binecuvântări și lecții ascunse în așa numitele probleme. A doua provocare pentru azi și pentru întreaga săptămână, chiar întreaga viață, este să încerci să te ții departe de situațiile negative, indiferent că ele apar sub forma gândurilor negre, lamentărilor sau plângerilor de orice fel. Îndepărtează-te, respiră profund și spune stop.
Mută-ți mintea pe pozitivism și recunoștință și spune astfel: dar totuși sunt foarte recunoscător pentru, și spune pentru ce ești recunoscător în acea situație dată, în acel moment. Folosește asta ori de câte ori simți nevoia, prezent și conștient, ca antidot pentru tot ceea ce este negativ. Și acum o scurtă recapitulare a ceea ce vrei să faci pentru ca magia recunoștinței să-și dezvăluie puterea și în viața ta și astfel tu să devii cea mai bună variantă în fiecare zi. Scrie în fiecare dimineață 10 lucruri pentru care ești recunoscător și argumentează de ce. Spune apoi după fiecare cu tot sufletul mulțumesc. Atunci când apare o situație negativă în viața ta, o așa numită problemă, scrie-o, iar apoi scrie de îndată 5 lucruri pentru care totuși ești recunoscător și pe care le vezi pozitive în tot acest tumult. Spune apoi, după fiecare, cu recunoștință, mulțumesc. Încearcă zi de zi, o întreagă săptămână până la următorul videoclip și apoi, de ce nu, întreaga viață, să nu mai cazi pradă negativismului de orice fel, plângerilor în diferite direcții sau față de anumite persoane. Când te regăsești într-o situație nefavorabilă, îndepărtează-te, devină pentru un moment obiectiv și conștient că în tot răul e și un bine și afirmă cu toată încrederea și din suflet. Totuși, trebuie să recunosc că în situația dată sunt foarte recunoscător pentru. Apoi, la sfârșitul zilei, înainte de a te întinde în sfârșit în patul tău comod și a te odihni, ia piatra recunoștinței în mână și, trecând prin minte toate experiențele și evenimentele de peste zi, alegeți momentul favorit și spune cu toată ființa de 3 ori mulțumesc. Ești binecuvântat să fii aici și să fii om. Eu îți mulțumesc că ai fost și azi aici alături de mine și sunt recunoscătoare pentru orice like, comentariu drăguț și mai ales pentru orice abonare. Până data viitoare, pace și iubire, cu drag, Lia.